când ori murie lume. Și vreau să ridic melodia asta pentru fratele meu David și pentru sărbătorile care vor veni, multă sănătate lui, părinților, surorii lui și să trăiești cât mai ușor în următorul an. Sergiu melodia asta pentru mama lui, pentru bunicii lui pe care îi iubim, bunicii lui care și bunicii mei, bunici mai mari ca lui nu există, pentru mama lui care Mai există la mea descoperită încă, nu există. mai mai Nu vreau care se iubește, stai cu aici, mai mea care pește, dai de Dar nu, păi nu râdem că am zis că unul iubește și unul iubește. Nu râdem, nu iubește. Mai vezi tot. Te vezi, nu mai vezi. Nu, nu putem. Noi suntem toți, noi doi suntem toți. Restul Mergea elefantul cu șoarcelul. Pe stradă, la o bucată zice elefantul, de la o bucată zice șoarcelul, șmecher, șmecher, șmecher. Oh, ce tare mai tropăim. Hai să închinăm un pahar și închidem păduța, ne vedem mâine în 2009. Plovele să plouă, ca veni 2009.